În general, cred că în liceu ești mai influențat de prieteni și de profesori decât de persoanele imediat apropiate, dar nu pot să spun că familia nu a avut influență. Au avut foarte mare influență, dar cumva altfel. Prin faptul că m-au susținut, au avut influență, că au avut încredere că ceea ce fac e în regulă și au contat foarte mult. Și am avut de toate felurile, cred, și profesori buni și profesori slabi și colegi mai buni și mai slabi și mi-am și schimbat părerea, adică impresii pe care le aveam atunci s-au schimbat radical acum din perspectiva adultului, adică ai impresia că profesorul e foarte rău și foarte dur și ca să-ți dai seama mai târziu că nu e chiar așa și chiar de la el ai învățat cel mai mult. Și au fost schimbări. Câteva, nu multe, adică poți să fii și rău și degeaba, dar poți să fii și rău și bun la final. 11 ani vechime, cred că am anul ăsta, și în liceu de artă sunt din 2016, cu întrerupere de 2 ani. Și ai predat și la... Palatul Copiilor, prima oară. Acolo a fost prima experiență și abia după aia liceu de artă. Și care sunt diferențele față de... Poți să compari cum era la Palatul Copiilor? Compar, fără să vreau compar, mai ales când vine vorba de cei mici. Nu prea ai copii de liceu acolo, ai 1, 2, prea puțini de liceu. Foarte mulți sunt de gimnaziu și cel mai mulți sunt de primare. Și există o diferență foarte mare de libertate. Adică acolo chiar sunt numai copiii care chiar vor, chiar dacă e senzația că aici sunt copiii care chiar vor, nu e așa. Acolo au libertatea de a alege ei dacă vor să participe la cursuri sau nu. Aici sunt o părticică dintre ei cumva forțați, au fost dați de părinți, nu neapărat că au vrut ei. Acolo pot să zic că nu mai vreau, nu-mi place, nu vreau să mai merg, în schimb aici nu pot să spună nu mai vreau să merg. Și atunci ei trebuie să meargă până în clasa 4-a, 5-a, până când pot să dea la altceva. Și acolo se vede diferența. Și faptul că acolo exista un atelier distinct pentru foarte clar ce făceai. Era atelierul pentru unde lucrai, în schimb aici trebuie să lucrăm în sala de clasă și mie personal mi se pare un spațiu ok. Clasele 1-4 se predă la clasă, în clasă. Și atunci băncile sunt băncile lor de la clasă și clasa e aranjată de învățătoare și nu-i la fel, nu poți să murdărești la fel, cel puțin la culoare și nu poți să fii la fel de împrăștiat. Cum eram la palat, unde totul era la liber. Și mi se pare că asta a contat foarte mult acolo. Și dacă ar fi să te gândești la când ești tu cea mai fericită pedagogă din lume, când ai momente de satisfacție, care sunt situațiile în care ai? Nu doar când am rezultate, deci nu numai când e un rezultat vizibil, că a intrat la facultate copilul sau că are premii sau, nu știu. Cel mai mult îmi place când simt că am feedback de la ei, când simt că vorbesc pe aceeași undă cu ei și vor să știe. Și atunci toată discuția e așa foarte mișto. Și cealaltă parte a monedei, când este negativ, când... Da, aplici regulile. Și s-a întâmplat și rămâi cu chestia aia, adică cel puțin pe mine mă încarcă foarte mult negativ. Să-i las necorespunzător, cred că atunci mi-e cel mai greu din tot. Să spun, da, nu e cazul să fii la arta. Mi se pare foarte greu de suportat pentru mine psihic, că eu sunt cea care trebuie să iau decizia asta în care spun, ok, nu. Și când sunt situațiile astea? Când lipsesc foarte, foarte mult și nu fac aproape nicio lucrare tot anul. Și atunci nu există nimic, nu există nici prezență, nici material, deci nu face nici acasă, nici... Și atunci aplici regula. Adică îi dai nota ca atare și trebuie să plece. Și cumva simți că e nu că e din cauza ta, dar că trebuie să aplici toate regulile.
reflectă foarte greu nota cu ce poate un elev. Reflectă foarte puțin, o bucățică mică și trebuie să înțeleagă chestia asta și când sunt evaluați la școală sau la facultate, când dau examenul sau la olimpiadă, spune foarte puțin despre ei și foarte mult despre cine evaluează. Și trebuie să țină cont de chestia asta. Și e foarte grea evaluarea, adică la artă cred că cel mai greu e să evaluezi într-adevăr ce a făcut. De ce? Pentru că e foarte greu să fie bun la toate, odată. Sistemul e în așa fel făcut încât nu poți neapărat să mergi să tot construiești pe ce e el cel mai bun, ci trebuie să facă și aia, și ailaltă, și cealaltă. Și atunci e foarte greu să le evaluezi pe el ca persoană și ca potențial artistic. E foarte greu. Foarte, foarte greu. Da. Și atunci evaluarea, adică încerc să-mi pun accentul neapărat pe notele pe care le au, pentru că poate să fie foarte repede irelevant ce note le dau. Și încerc să urmăresc și de-aia sunt foarte rigidă la cât de mult lucrează, cât de mult participă, cât de deschiși sunt, deci procesul în sine, cât de consecvenți sunt și cât de rezistenți sunt, pentru că la final doar cei care sunt foarte, foarte rezistenți au într-adevăr posibilitatea să ajungă artiști. Și cei care suportă și greu. Nu e vorba de lucru, e vorba și de feedback-ul pe care îl primești. Pentru că aud foarte des, mai ales la cei mici, am auzit replici de genul, atât la părinți, că una m-a amuzat acum de curând foarte tare, voia să dea fata la artă, dar nu poate să dea la artă, nu mai poate să dea la artă, pentru că învățătoarea a trimis la concurs, a ales doar câteva lucrări pentru concurs și nu le-a ales pe toate, n-a trimis toate lucrările pentru concurs și fata a fost atât de supărată încât n-a mai pictat nimic de atunci. Și ce ai răspuns? Păi, zis că poate nu era de artă, dacă nu pictează deloc și nu desenează deloc după atât de puțin, un feedback negativ mic. Odată că i-am explicat și că învățătoarea nu putea să trimită 30 de lucrări odată, pentru că și ea e nevoită să aleagă, că iară faci parte din sistem. Dacă ți se cer la concurs 6 lucrări, tu ești prima mână care nu poți să-i trimiți la 300 de lucrări din tot liceu. Trebuie să trimiți, 10 lucrări. Și atunci noi suntem prima sită, ca să zic așa. Și învățătoarea trebuia să aleagă și ea cele mai bune 10 lucrări. Și chestia asta i-a spus, profesorul, că nu-i bună lucrarea X și atunci el de atunci n-a mai desenat, e ca și cum ai zice, și-a mers voia să fie fotbalist și s-a dus la meci și a primit gol și de atunci el n-a mai jucat. Dar atât de talentat era. E o bucățică, e o parte, da. Și rezistența e o parte din proces, cât reziști. Și nu vorbim acum de cazuri excepționale în care te calcă pe cap un profesor până te termină, în care te dezamăgește complet, ci pur și simplu îi trebuie să înțeleagă și partea asta. O să primești mult feedback negativ. O să primești de la colegi, o să primești de la profesori, o să primești... Și tu trebuie să fii sigur cumva că procesul tău e corect. Și de unde îți vine asta? Nu știu. Cred că e undeva... E ceva ăla, iară, ca și talentul, e ceva ăla care te determină să nu te oprești. Contează faptul că sunt artist foarte mult și pentru faptul că sunt poate mai la curent decât cineva care nu... cu scena artistică, decât cineva care nu e activ. Și acum, în mod direct, fiecare descoperire, deși eu lucrez în ulei, pe pânză, nu neapărat traduc adică nu le explic și lor foarte multe tehnic, că ei lucrează în acrilic, lucrează în tempera, în acoarele, lucrează în alte tehnici, dar influențează, nu pot să zic, și mai ales la desen influențează, că le explic. Și mi-e mai ușor să explic ceva ce eu fac în continuu și sunt lucruri pe care și eu le descoper. În creioane colorate n-am desenat din facultate, am desenat poate de 4 ani, maxim. Și atunci
când lucrez cu ei, lucrez și în creioane colorate. Automat și mi-e mai ușor să înțeleg procesul sau să le explic procesul. Și nu numai tehnic. Deci și ca descoperire. Că dacă ești artist, te interesează foarte mult ce se întâmplă în arta contemporană și aici și în străinătate și atunci e mai ușor să le explici lucruri care se întâmplă acum. Și mi-e mai ușor să fiu la curent și cu expozițiile și cu artiștii care sunt acum în România și ce le prezint, exact, ce le arăt. E mult mai ușor. Și invers mă influențează și ei, pentru că având interese diferite, mă obligă și pe mine să mă informez și să mă documentez despre domenii despre care poate n-aș fi chiar atât de curioasă. Și atunci trebuie să citesc despre el și aflu lucruri interesante și noi. Unele mă influențează, altele mai puțin. Dar cunoașterea e putere, nu? Cu cât știi mai mult, cu atât e mai bine și pentru ei și pentru mine. Încerc să-i cunosc foarte bine, cât pot de bine, și încerc să-i introduc, că de fapt aia mi se pare că mă interesează foarte, foarte tare, să-i introduc cumva în lumea asta artistică, să o guste într-adevăr, pentru că și eu am fost în postura lor și știu cât de sec și cât de cumva de neatins, intangibil e ce ți se prezintă. Când mergi la un muzeu, pare că niciodată nu o să ajung în postura asta. Deci până și ca profesor, niciodată nu s-ar putea vedea în postura asta mulți dintre ei, pentru că nici eu nu m-aș fi văzut vreodată. Tot pare o țintă de neatins cumva sau ceva chiar abstract, aș putea spune, lumea artistică, ceva nu-i vezi, nu-i simți. Și atunci mi se pare cu cât cunosc ei mai bine la final, la ce folosește tot procesul și către ce tind, cu atâta e mai probabil să rămână îndreptați în direcția asta, pentru că foarte mulți copii intră în liceu de artă și foarte puțini ies, la fel cum foarte mulți studenți de artă intră la artă și foarte puțini rămân. Da, sunt niște site, niște trepte. Dar nici la facultate nu vezi finalul. Îl vezi cumva muzeal, din punct de vedere muzeal, dar nu vezi procesul prin care trece un artist. Și de-aia încerc să-i fac și cred că asta încercăm acum ca profesor, mai cel puțin așa simt eu. Încercăm să le arătăm bucătăria cât mai mult, cât poți de mult să le prezinți bucătăria, că atunci toată partea aia de muncă repetitivă și seacă să aibă un scop, să aibă o logică. De ce o faci, către ce te duci, către ce tinzi. Acum, la partea de creativitate, sigur, e foarte greu să vorbim de mult experiment sau, ce să zic eu, multe încercări, pentru că material nu stăm atât de bine. Adică cu materialele vin de acasă, din start și nu avem prea multe opțiuni ca să poți să experimentezi foarte mult decât teoretic sau decât temele să fie mult mai interesante, prezentările să fie mai interesante, dar ne lipsesc multe chestii. Până și dacă vorbești de colaj, îți lipsesc. Dacă nu își aduc toți materialele, dacă nu, e greu să faci. Și atelierele sunt mici și dacă unul vrea să facă obiect, ocupă prea mult spațiu. Și atunci există limite, există destul de multe limite. Am lucrat mult timp cu tineri și n-a fost intenția mea să intru în învățământ și modulul pedagogic nu l-am făcut în timpul facultății, tocmai să nu fiu, cum să zic eu, să nu cumva să ajung în învățământ. De teamă să nu ajung în învățământ, n-am făcut modulul atunci și l-am făcut mult mai târziu, când am început să lucrez cu ei și la Palatul Copiilor am început să lucrez din greșeală. Și mi-am dat seama că îmi place să vorbesc despre ce fac eu, despre ce se poate și cu cât am început să lucrez mai mult cu ei, așa, lejer,
cu atât îmi plăcea mai mult să predau, să spun, să vorbesc, să arăt. Și am făcut asta înainte să ajung în liceu, adică pregăteam copii pentru facultate înainte să ajung în liceu, pentru că s-a întâmplat să pregătesc niște copii ai unor prieteni. Și totul era lejer, adică erau ca și prietenii mei, doar mai mici. Și îmi dădeam seama cât de ușor învață ei, pentru că eu sunt lejeră cu ei și cât de greu am învățat eu unele chestii pentru că le făceam de frică. Pentru că mi-era frică, mi-era frică de notă, mi-era frică de profesor. Și mi-am dat seama că e mult mai ușor procesul de învățare dacă copilul este relaxat și orele de atelier trebuie să fie relaxante, trebuie să se relaxeze, nu trebuie să fie hăituire. Acum, bineînțeles că nu poți să stai să te uiți la ei că nu fac nimic, dar ei trebuie să se simtă lejeri în momentul în care lucrează și să fie curajos să spună o întrebare, să nu simtă că îi ataci sau că îi consideri proști sau că îi consideri incapabili. Și mai ușor, învață mai bine și mai ușor, mi se pare mie. Chiar dacă nu neapărat să văd rezultatele concrete la ce fac, dacă ei tot procesul ei, după cum vorbesc cu tine la sfârșit, după 3-4 ani, adică ce discurs ai cu ei, e mult mai diferit față de ăla de început. Chiar dacă nu neapărat desenele cresc fantastic, informația lor se simte că e mult mai... Deci după 3 ani vorbește altfel, la clasa 11-a 12-a vorbește deja la alt nivel cu ei, aproape de facultate. Adică știu lucruri, știu, au mers, au văzut, sunt curioși. Și mi-e mai ușor și mie dacă intrăm pe site împreună, ne uităm, vedem ce se face acolo, ce se face dincolo, ce expoziție e una, ce expoziție e